am simțit întotdeauna că, în ciuda suferințelor și a nenorocirilor, dincolo de bine și de rău, e cineva care conferă vieții rațiunea de a fi. Ce trebuie să știe lumea despre Regina Maria sau Ileana? Am ajuns la Ileana împreună cu Edith Negulici, am făcut o dramatizare pentru că lucrasem cu Lamia. I-am citit dramatizarea. Ea nu s-a recunoscut în ea. M-am adresat altei actrițe. Întâmplarea a făcut că s-a retras din proiect pentru că obținusem dreptul copyright de la mănăstire, mănăstirea înființată de principesa Ileana, care a devenit pe urmă Maica Alexandra, în Elwood City, Pennsylvania. Mănăstirea se cheamă The Transfiguration, schimbarea la față. I-a pus acest nume pentru că lumea modernă este mult prea materialistă și ar trebui să-și schimbe fața, să se întoarcă spre spiritualitate, spre adevărul inimii, cumva. Măicuțele de acolo aveau copyright-ul pentru toate scrierile ei și cam prin martie, așa, ne-am apucat noi să facem dramatizarea, să cerem acordul, ni l-au dat și pauză. Nu s-a mai auzit nimic. Eu, prin august, am început să lucrez la text și vorbisem la Muzeul Literaturii, cu Loreta Popa, cu doamna Loreta Popa, care întotdeauna ne-a sprijinit, chiar m-a invitat să fac o serie de 10 spectacole cu femei, monolagele mele cu femei, și am fost acolo cu Zelda, am jucat Charlotte Salmon, care este o altă poveste a unei evreice care a sfârșit la Auschwitz, o pictoriță celebră descoperită abia în anii 90, înainte de a fi juca Andreea Bolovanu, o fostă studentă de-a mea. O poveste foarte interesantă. Picta ca Chagall. Chagall, când i-a văzut picturile, a invidiat-o. Da, o poveste, da. Ea și-a pus toate picturile într-o valiză și s-au descoperit. Valiza a fost cumva dusă de doctorul de familie la Muzeul Holocaustului din Amsterdam, dar ei n-au deschis valiza. Au scos așa 2-3 picturi și au spus: uitați, copii care au, sau tineri care au murit, artiști care au murit în Holocaust, uite cum. După aia și-au dat seama că picturile erau numerotate și s-au dus cu expoziția la Londra, au scos și au văzut că de fapt ea își pictase toată viața. Ea provenind dintr-o familie de sinucigași. Mama este a sinucis, unchiul, până la urmă și bunica. Și tema spectacolului era foarte interesantă, că era o femeie tarată care avea în genă sinuciderea, dar confruntându-se cu Holocaustul, a hotărât să trăiască. Și a vrut tot timpul să trăiască și la un moment dat era foarte talentată, a intrat la Institutul de Arte Plastice din Berlin și au apărut legile rasiale și câștigase un premiu, i-au luat premiu, pe urmă au expulzat-o din facultate și devenise totul atât de îngrozitor, erau deja ridicați, foarte interesant, evrei, și ea s-a hotărât să se predea. Și în autobuzul care o ducea la gara de unde trebuiau să ia trenul pentru Auschwitz, la un moment dat, un neamț a oprit autobuzul și a dat-o pe ea jos. Ea a crezut că a dat-o jos și că o va împușca. Și tot aștepta și a auzit că autobuzul pleacă. Și nicio împușcătură, și și-a dat seama că Dumnezeu a făcut cu ea un miracol.
Și l-am întrebat pe Dumnezeu, dar de ce cu mine? Ce am eu atât de special? Sau ce? Și și-a amintit că ea are un talent. Și atunci s-a apucat să își picteze viața ca în desene și cu dialog și pentru că avea și cultură muzicală. Mama ei, după ce mama ei s-a sinucis, tatăl ei s-a căsătorit cu o celebră cântăreață. Deci avea și cultura asta muzicală. Erau și inserții cu ce ilustrație muzicală să existe. Și după ce a terminat de pictat, s-a întâlnit, s-au căsătorit și era gravidă în luna a 6-a când au ridicat-o pe ea și pe soțul ei. Și a ajuns la Auschwitz și probabil că a fost gazată chiar în ziua în care a ajuns, pentru că era gravidă. Deci o poveste tot care se leagă tot o poveste de-asta impresionantă despre maternitate, să zic așa, și despre Holocaust. Și despre condiția artistului. Deci eu aveam deadline 29 noiembrie. Să scoatem premiera, aveam sală la Muzeul Literaturii. Și m-am văzut nevoită să intru eu să joc. În momentul ăla am început niște repetiții destul de serioase. Noroc că știam miza în scenă. Știam ce trebuie să fac. Da. Cuvintele le mai bălbăjeam și am început așa. Dar ce a fost drăguț că imediat după ce s-au limpezit apele și nu mai era cale de întoarcere, ăsta era drumul cu mine. Măicuțele mi-au scris, vine o icoană făcătoare de minuni la noi, trimite numele cu toată echipa să vedem. Și au început să mă întrebe ce se întâmplă cu proiectul. Nu mai faceți piesa aia? Nu. Și am trimis, bineînțeles, inclusiv numele actriței, care de fapt nu mai era, dar mă gândeam că are nevoie de multă binecuvântare și de o rugăciune. Mi-au scris, da, noi vă dăm, sigur, copyright-ul că așa ar fi vrut, dar principesa Ileana, Maica Alexandra ar fi vrut să faceți ceva pentru România și eu am promis atunci că voi juca pe gratis. Asta este promisiunea cu toate reginele și cu toate cele 3 piese. Eu le-am numit triptic regal. Principesa Ileana, Regina Maria, Regina tuturor românilor, spectacol făcut pe jurnalele de război ale Reginei Maria și inclusiv în 1919 misiune regală cu ultimele capitole din viața mea, cartea scrisă de Regina Maria, cumva cenzurată și trimisă în secret ca să nu știe Carol, care cenzura toate scrierile. De ce credeți că s-a cenzurat atâta despre Regina Maria, despre Carol, despre femei? Când am descoperit viața acestor familii regale și am descoperit câte lucruri au făcut pentru România și cât de patrioți erau, această responsabilitate și această verticalitate, ei au semnat un contract cu țara. Deci, în clipa în care au semnat contractul cu țara, ei au rupt legătura cu restul. Ei trebuiau să acționeze și să fie numai pe ceea ce slujește României și este în voința poporului. Carol și spunea, eu niciodată n-am să trec peste voința poporului. După celebrul Consiliu de Război de la Peleș, din 1914, când s-a pus problema care România să intre de partea Germaniei, Carol a spus, eu nu pot să mă opun voinței poporului. Niciodată n-am să fac asta. Și a ieșit din scenă într-un mod cum numai un om de o mare moralitate poate să iasă. Pactul pe care îl avea de neagresiune cu Germania era doar în cazul în care Germania e atacată. Deci nu ar fi încălcat pactul și ceea ce miniștrii au explicat la Consiliu. A preferat să plece. A plecat din viață.
Bine, există și teza asta că s-ar fi sinucis, dar nu e adevărată. Nu este, e infirmată de toată lumea. Pur și simplu Dumnezeu l-a luat. Deci ăsta este adevărul. Există multe povești de sfinți care, sau de oameni inițiați, călugării budiști, când se așează și își propun să se ducă dincolo. Și stau în meditație și așa fac transferul, își părăsesc corpul și se duc așa, într-un fel, cumva Dumnezeu l-a ridicat. Da. L-a ridicat. A vrut să-l... Da, pentru că protejeze de toate cele ce urmau. Nu știm intențiile lui Dumnezeu, dar ele sunt întotdeauna bune. Și am făcut spectacolul, măicuțele s-au rugat, mi-au trimis și o fotografie, că s-au rugat chiar la mormântul principesei Ileana, cum a venit o rază și deci era semn bun. Și am avut premiera, care a fost bine primită, foarte bine primită. Și mă trezesc că măicuțele îmi trimit un filmuleț. Cineva a filmat o secvență din spectacol. Nici n-am știut. Și mă gândeam, uite, domnule, ele de acolo știu mai multe despre spectacol decât știu eu că s-a filmat. Conversam cu Mother Magdalena, care avea acces la e-mail, că nu toată lumea la internet. Ea avea voie, între orele cu tare, să facă corespondența, PR-ul, tot ce aveau de făcut. Ea zice, am fi vrut să vedem și noi spectacolul, zic, și eu vreau să-l vedeți. Zice, păi de ce nu vin în America? Și m-au invitat, se împlineau în 2018, erau aniversari, se împlineau 50 de ani, de când au sfințit altarul bisericii din mănăstire. Și a zis, noi facem mare, e ceremonie mare, vine arhiepiscopul Nathaniel, de care de dioceza căruia noi aparținem și vor fi mai mulți și uite, ar fi foarte bine să vii, să joci aici, vai, zic, nu se poate. Și uite, poți să joci în mai multe locuri. Bineînțeles că și noi am butonat și am aflat diverse asociații de români și am... Pur și simplu, Mother Magdalena mi-a făcut orarul acestui turneu. Cu ce trebuie să iau, unde joc, la ce oră, în ce loc, cum, cât vă costă biletele, deci toată logistica. La al doilea spectacol, pe care l-am jucat în decembrie, o dată pe lună jucam, a venit vicepreședintele ICR-ului, domnul Mirel Taloș, care a plăcut foarte mult spectacolul și a rămas să vin în audiență la dânsul. Când crezi? Chiar pe 5 ianuarie 2018, chiar 5 ianuarie, când era ziua de naștere a principesei Ileana. Totul a fost sub aripa ei. Să nu uităm că principesa Ileana, la 7 ani, a văzut îngeri. Iar când era la Bran, era bună prietenă cu Arsenie Boca și m-a invitat părinte Arsenie Boca să mai țină slujbe la Bran, la ei. Și când am fost la Bran să vizitez castelul și să mă gândesc, poate îl joc și acolo, mi-a spus directoarea complexului de acolo, mi-a spus că un țăran din Bran povestea de la bunicul lui că Arsenie Boca i-ar fi spus despre principesa Ileana, uite-te la ea. Ea o să fie călugăriță, dar încă nu știe. M-a chemat în audiență domnul Mirel Taloș și mi-a spus, poți să înveți textul în engleză? Nu se poate. O oră jumătate. În primul rând că devine alt spectacol. Sunt alte ritmuri, alte... Și pe urmă, de ce să mă chinui cu accentul meu să produc cât se poate subtitra? Foarte simplu. Bun, că vreau să te trimit în America, că n-am activitate la ICR New York și așa mai departe. Mi-a făcut legătura cu domnul ICR New York, ce să spun, până la urmă nu s-a legat nimic, domnul a intrat în pensie, locul a rămas vacant, turneul meu rămăsese în aer, până s-a numit domnul Branea, Dorian Branea la ICR. Mergea partea cu Canada,
Adică acolo jucam, acolo s-au alocat imediat fonduri, se putea semna, dar cum propunerea trebuie să vină întotdeauna din teritoriu, nu se putea, mă rog, când a venit domnul Branea s-a putut. Și așa am făcut, a fost foarte drăguț, dar nu putem să intrăm în toate amănuntele astea, așa că am jucat o lună de zile în America și în Canada. În Canada am jucat și spectacolul Camille Claudel, da, care tot așa s-a întâmplat, care de fapt a reprezentat reintrarea mea pe scenă. După ani de regie, tot, aveam o studentă foarte bună care tot așa a renunțat și am intrat eu să joc Camille Claudel. A fost un moment memorabil. Au fost atâtea întâmplări care s-au soldat așa prin Deus ex machina, destul de obositor. Țin minte că la una din reprezentațiile din București pe care le-am avut la Palat, la sala de la auditorium de la Palatul Regal, a venit Titiana, soția unui preot din Dallas, preotului din Dallas, trebuie neapărat să vii zicând, uite programul meu în ce zi. Uite aici, ai 2 zile libere. Iei avionul, vin la Dallas, joci și pe urmă pleci. Așa am și făcut, m-au primit extraordinar. Între altele fiind spus, ei și-au construit acolo o biserică pe care Titiana, care e o pictoriță foarte, foarte talentată, a pictat-o complet. Wow! Da, extraordinar. Și era și Arsene Boca acolo, pictat în așa fel în care cum te mișcai, te fixa. Arsene Boca te fixa. Și am și poze, când am ajuns acolo, a apărut Curcubeu. Am poze cu mine cu Curcubeu, a fost foarte frumos, am jucat acolo, a doua zi dimineața la ora 5 trebuia să plecăm. O furtună la Dallas, în deșert, o furtună, nu se mai termina. Eram sculată de vreme cu obosită mă. Trebuie să... La 11 pleacă. Nu, la 1 pleacă. Până la urmă avionul a plecat la ora 5. Nu era o cursă directă. Noi trebuia să ajungem la Cleveland. Să jucăm la biserica din Cleveland, la Părintele Grama, unde ar fi venit călugărițele. Pentru că peste 2 zile ele ne duceau la mănăstire și jucau la mănăstire. Aveam mai mult timp la mănăstire, că trebuia să amenajăm sala de mese a mănăstirii, să-mi facem scenă și așa mai departe, aveam de lucru acolo. Dar ele veneau și așa. Și am ajuns seara la 12 la Cleveland și zic, eu trebuie să mă duc în sală să văd țara. Dar e închisă, normală. Și să scot pe preot, pe Părintele Grama, să-i cer cheia, zic, vă rog frumos, cereți cheia, o doamnă foarte drăguță, româncă de-a noastră, Nina, care ne-a și găzduit. Le-am zis să pun decorul, să văd că aveam de atârnat perdele, astea, diverse scheme, să văd de unde aveam, primisem lumini cu LED de la Dallas, asta a fost cadoul lor, am și proiectoarele mele, de văd unde le pun, de unde facem proiecția, aveam lucruri tehnice de făcut. Da. Și vorbesc cu părintele, zice, da, bine, zice, dar când vreți să veniți mâine? Zic, eu dacă fac repetiție și îmi fac, aș veni mâine pe la ora 2. Zice, pe dacă veniți la 2, veniți degeaba. Cum? Zice, spectacolul e la 1, la prânz. Eram atât de obosită. Deci am făcut o repetiție atunci. Da. A fost drăguță. Nina, ia de telefon. Alfred, soțul. Alfred, tu știi, noi așteptam un cuier, trebuia un cuier pe care erau toate camerele jucate. Și măicuțele ne aranjaseră. Venim noi cu cuierul de la mănăstire. Ele veneau la 8 a doua zi, zic, nu, trebuie, Nina. Alfred, știi tu cuierul ăla de spălării, de jos spălările, vină cu cuierul, vină cu conciocan, vină și cu nu știu ce, vino. Maică nu i-a zis să vină și cu scara, am găsit scara. Deci am montat tot complet. Am făcut și o repetiție, cred că m-am culcat pe la 2, la 6, eram deja în picioare, că trebuia să mă pregătesc, a doua zi aveam spectacol și ce. Eram atât de obosită și
am deschis ochii când a sunat ceasul și am zis, Doamne, aș vrea să mai dorm. Nu, oare o să pot să fac spectacol? Ajută-mă să pot să fac spectacol. Și atunci a venit așa o rază de lumină pe geam. O rază care mi-a adus o liniște extraordinară. Un calm extraordinar. Și ajungem, se termina slujba, oamenii mai beau o cafeluță, se așezau la mese, au venit și călugărițele, s-au așezat la o masă, eu mai strângeam pe acolo, foarte interesant. Și la un moment dat, eu eram cu coregrafa de la Georgiana Dobre, cu coregrafa mea de la Camille Claudel, care îmi făcea sunetul, făcea fotografii, PR și subtitrările. Și ea era acolo la butoane. La toate, se zice. Da, așa. Și văd că îmi face semn. Eu mai aranjam ceva sub cuier și ea îmi face semn. Că am ca cineva pe scenă. Și m-am ridicat de la cuier și îți jur, am văzut-o pe Maica Alexandra. Amândouă am făcut așa și mi-au izbucnit lacrimi din ochi. Și pe urmă s-a făcut șarf. Și era de fapt Mother Magdalena. Dar vorbind după aia cu ea, amândouă am avut senzația că era Mother Alexandra. Spectacolul se joacă foarte bine, toată lumea entuziasmată. Mother Cristofora, care era stareța, a venit la mine și zice, nu știu de ce, astăzi mi-am pus crucea Maicii Alexandra, zice, tu trebuie să o poți. Pe urmă a venit Nina și mi-a spus, vai, m-a impresionat, câtă forță, nu știu ce. Cum ai putut să faci asta? Zic, nu eu. A fost principesa, Ileana a fost aici. Și într-adevăr a fost. Și zic, știi, azi dimineață a venit o lumină, zice, și Nina îmi spune, da, știu. Și atunci mi-am dat seama că nu numai mie mi s-a părut. Da. Ci a fost... Chiar a fost spiritul ei acolo. După care ne-au luat și ne-au dus. A 5 ore se fac din Cleveland la mănăstire. Îți dai seama, ca să fie la 8 la slujbă, ele au pornit de cu noapte. Eram 2 venuri. Noi stăteam în mașina a doua și comunicam cu mașina întâi, cu mașina din față, unde stătea stareța, Mother Cristofora. Și, mă rog, comunicam. Acum ne oprim, mâncăm, acum... Când ajungem, deja se făcuse tot. În primul rând, a fost un cer care se schimba și Mother Magdalena, care conducea, zice, asta e pentru tine, asta este principesa Ileana. În viața mea n-am văzut asemenea cer. Și tot așa, trebuie să face întuneric. Primim telefon de la mașina din față, de la Mother Cristofora, că ea dădea ordine, trebuie să... Maica stareță, nu faci nimic fără Maica stareță. Da, bineînțeles. Nu-ți mai spun că a trebuit să cerem acordul, să-i scriu o scrisoare preasfinției sale, arhiepiscopul Nataniel. M-am învățat cum să scriu, așa am primit viză și așa mai departe. Am trecut peste povestea asta. Așa, și ajungem, zice, întâi ne oprim la mormântul principesei Ileana, Mother Alexandra. Bine, eu îi fac semn Georgianei, care era cu pianul. Facem niște poze acolo, nu știu ce. Nu putem să facem poze la mormânt. Coborâm noi din van, măicuțele așa, în fața noastră, ne duce acolo. Când am ajuns la mormânt, toate au scos telefoanele mobile să facem poze. Am și poze făcute noaptea. Eu îi adusesem un clopoțel pe care l-am atârnat acolo de cruce, clopoțel ăsta făcut artizanat de la Muzeul Țăranului. Am aprins acolo și a doua zi am început să facem scena. Nu știu cât să vă mai povestesc, dar a fost extraordinar. Deci a venit arhiepiscopul Nataniel și l-a adus și pe arhiepiscopul de New York și de New Jersey, arhiepiscopul Michael, care a fost foarte impresionant. A zis, vai, dar asta trebuie imprimată, pentru că nu este numai a piece of artery, adică e așa, dar așa și cu principesa și știu ce. Când a fost tot
tot publicul era american, da. Și a fost așa frustrant că eu jucam, mă uitam la ei și ei se uitau la mine și pe repede se uitau să vadă unde era subtitrarea. Singurul care îmi susținea privirea era arhiepiscopul Nathaniel, care știa românește. Și atunci am comunicat tot timpul foarte viu și era un moment în spectacol când ea spune: nu vreau să plec din România, ei mă goneau, dar nu vreau să plec. Și zic: să plec, să nu plec. Și ieșeam la public și întrebam: să plec, să nu plec. Și întotdeauna în America am primit răspuns. Unii îmi spuneau: dar nu trebuia să plecăm, că avem așa și nu știu ce și nu știu cum. În România toată lumea îmi spunea: nu pleca, nu pleca. Dar acolo toți se cumpăra, a fost momentul climax al spectacolului în care fiecare se identifica de ce a plecat din țară, știi? Și după ce s-a terminat spectacolul, arhiepiscopul Nathaniel era în lacrimi și eu eram în lacrimi și am coborât și ne-am îmbrățișat și i-am spus: dar nici n-am putut să-i spun nimic, că ea a spus: știu. Mother Cristofora a zis: acum înțeleg că o să ajung dincolo și o să mă întâlnesc cu principesa, cu maică. Mother Alexandra va trebui să-mi cer iertare. Această experiență nu v-a făcut să vreți să rămâneți în America sau în Canada? Adică tot timpul v-a chemat România cu toate astea, nu? Ați vrut să trăiți în România. Păi vă dați seama că principesa Ileana a fost prima membră a Casei Regale care a venit în România. Cu câteva luni înainte, deci programase venirea, era chemată de un părinte din Bran, deci ea a venit pe linie monahală și să ajute. A făcut o fundație de adunat fonduri pentru copiii bolnavi de SIDA. Și a făcut un infarct și s-a spus să nu călătorească, că nu va supraviețui acestei călători. Mersului cu atâta ore cu avionul. Și atunci ea și-a luat fetele, a luat-o pe Maggie și pe Herții, Elisabeta. Și a vizitat Branul. Iar când am jucat la Râșnov, fiul acestui părinte a venit și a văzut spectacolul și mi-a dus cartea scrisă de tatălui, care nu mai ieșea din casă, în care era relatată vizita principesei în anul 90, când a venit. Cum a vizitat Branul, cum a vizitat mormântul lui Mircea, că era acolo. Ea l-a adus pe Mircea din București la Branul. Și cum plecând s-a uitat în urmă la castel. Adică cum? Nici vorba, ce să... Aveam treabă cu Casa Regală, pentru că tot ce a făcut principesa Ileana și tot ce scrie ea în carte că a făcut și spital și a fost sub imboldul și sub influența, sub modelul mamei ei. Și atunci am intrat în povestea cu Regina Maria. Și am făcut întâi jurnale de război. A fost o muncă la care m-am încămat încă din timpul turneului. Începusem să fac dramatizare. Deci asta este volumul. Se vede cât de lucrat este. Corect. Deci în fiecare seară ea avea timp să scrie în jurnal și cu conștiința omului că mâine poate nu mai ajunge să scrie. Și pentru că lumea și posteritatea și poporul român trebuie să știe. Iar aceste jurnale nu au fost deschise, prima oară au fost deschise în 80, când a venit soția lui Vacula. Cum o chema? Ana Vacula, care a scris Ultima romantică. Ea a citit jurnalele prima oară. După care au fost traduse,
după Revoluție. Și așa a avut poporul român acces la toate dedesubturile, tot ce a însemnat. Pentru că Maria aici relatează și serviciile secrete engleze, ce spuneau serviciile, atentatele împotriva lui Ferdinand, cum i s-a propus să fugă în momentul în care a căzut și Rusia și a fost executat, împușcată familia imperială Romanovi și Rusia era bolșevică, își împușcau generalii albi, țariști, acolo unde s-au refugiat, în casa lor, în Iași, alături era chiar cartierul general al armatei ruse. Și când a fost întoarcerea de arme, soldații roșii i-au scos pe ofițeri să-i împuște. Și noroc că erau vecini și au intervenit soldații români și i-au împiedicat. Era adevărata istorie. Iar Regina Maria se purta cu pumnal. Așa cum Ileana, pe vremea comuniștilor, avea o travă la ea și pentru copiii ei și se gândea cu groază dacă va trebui să-și folosească o travă, să-și omoare copiii, să-și omoare familia. Că se putea întâmpla asta. Și câte întâmplări care au fost la un pas de... pentru că rușii erau aliați chipurile, dar ca întotdeauna când au venit rușii au făcut violuri, dezastre, furturi, adică cumva istoria s-a repetat și în al doilea război mondial cu tot ce au făcut în primul. Am uitat să vă spun că Mother Alexandra avea chilia ei. Așa. Adică chilia, căsuța ei, da. Care era cu trepte și când la sfârșit nu mai putea să meargă, a avut probleme cu spatele din copilărie. A împins-o la un moment dat fratele ei, Carol al doilea. A împins-o și s-a lovit foarte rău la spate și a fost o lovitură care s-a mai repetat și când a căzut de pe vas. Toată viața a suferit de dureri de spate. Nu mai putea să urce scări, atunci familia a cumpărat o căsuță care era pe pământ și care a fost chilia ei și am dormit în dormitorul ei, am făcut baia ei. Am primit din serviciul Ilenei, serviciul care se chema Isprava, după vasul ei, care se chema Isprava. Ileana a fost prima femeie capitan de vas din România. Așa s-a deschis ușa pentru femei să devină capitan de vas, să conducă. Și aici este cu semnătura ei, este cartea ei de rugăciune care nu s-a despărțit. Daruri prețioase și un stilou, cred că a aparținut Mariei. Este din aur, penița? Da, și din aur și cu sidef. Cu sidef. Câți ani credeți că au aceste obiecte? Păi gândiți-vă că Ileana s-a născut în 1909. Iar Regina Maria în 1975. Ce interesant este că atunci când au fost, asta e o întâmplare importantă, cred, când s-au refugiat la Iași, pentru că tocmai au intrat în război și în noiembrie a murit Mircea, care a fost foarte iubit de Ileana și ei se jucau mereu împreună și chiar au luat la Iași căruțul de lemn în care se juca Mircea. Un lucru important. Bucureștiul era bombardat de nemți, dar în ziua înmormântării și a fost bombardat și Cotroceniu, au strigat acolo, dar în ziua înmormântării la Cotroceni, nemții nu au bombardat Bucureștiul, în semn de respect pentru durerea reginei. Vă gândiți că războiul ăla a fost făcut de veri primari. Toți erau veri primari. Da. Wilhelm, George al Angliei, Nicolae al II-lea
Prusiei, Maria, erau pe primari și se întâlneau vara în castel, îi uit numele, unde își petreceau vacanțele, ei împreună. Sunt fotografii extraordinare, cu ei glumind, făcând tot felul de prostii. George era identic cu Nicolae și își mai schimba uniformele și îi puneau să ghicească cine ce e. Dar și așa și din copilărie, Wilhelm nu era agreat, pentru că avea problemele lui. Asta am vrut să spun, că fiind în exil, nu refugiați la Iași, Regina Maria a înfiat 4 copii, 4 băieți. Iar Ileana avea obligația de a-i învăța religia. Și ea povestește că atunci ar trebui să citească Biblia ca să poată să le povestească și să-i învețe. Și Biblia a căpătat o cu totul altă, era privită din alt punct de vedere și aprofundată în alt fel, când trebuie să și transmiți. Deci cumva ucenicia ei de călugăriță a început atunci. Și ea mărturisește că de atunci Biblia a fost tovarășul ei de drum. Nu a lipsit din buzunarul ei. În anul 59, care a fost un an foarte greu pentru ea, pentru că fiica ei cea mare a murit împreună cu soțul, ea fiind și gravidă, fiica mare, într-o catastrofă aviatică. Și în același timp băiatul ei cel mai mare, Ștefan. Apropo, cu copiii lui Ștefan, toți copiii lui Ștefan, cei 6 au venit să mă vadă la Detroit, să vadă pe principesa Ileana. Și nepoata ei, care se numea Ileana și care a stat de veche la bunica ei la spital. Și erau așa de impresionați, pentru că iau proiecții și cu Ileana din copilărie, că nu văzuseră fotografiile. Toate lucrurile astea au rămas în țară, în arhivă. Deci familia n-a avut parte și am văzut-o pe Ileana tânără și Ileana nunta ei și toate lucrurile astea au fost foarte impresionanți. Au fost niște momente extraordinare acelui turneu. Considerați că e cel mai important proiect al dumneavoastră? Bineînțeles, este un material extraordinar. Eu întotdeauna am spus, și mai ales după ce am început să fac spectacole cu biografii de oameni, de femei celebre și biografii, mi-am dat seama că nu m-aș mai întoarce la literatură, pentru că viața este Dumnezeu e un dramaturg și un regizor mult mai bun decât oricine. Poate e o prostie ceea ce spun, sigur că Shakespeare totuși parcă m-ar mai interesa, dar e un material extrem de bogat. Și nu este numai atât, e vorba de a face cunoscută adevărata noastră istorie. Pentru că vă dați seama, 48 de ani domnia lui Carol, este jumătate de secol, cu încă 14 ani a lui Ferdinand, cu încă 2-3 ani a lui Mihai, e o viață a unui stat, mai ales că tot ce a făcut Carol I de a aduce România, principatele fanariote în sfera civilizației europene. România era considerată cea mai puternică economie din sud-estul Europei. Cernavodă era a doua mare construcție din oțel, cred că la ora aceea era cel mai mare pod de oțel din Europa. Ați făcut aproximativ 28 de piese de teatru, da, în regia dumneavoastră. Nu știu. Așa, le-am numărat eu. Ați jucat în 9 filme. Da? Asta, dar bine că îmi spuneți. Printre care a fost și un spectacol radiofonic, Semne Bune. Eram în taxiul care ne aducea de la aeroport, venisem din faimosul turneu cu Ileana. Și am primit un telefon de la Costin, care mi-a propus să facem versiunea radiofonică a principesei Ileana. Și cu ocazia asta îmi dăruiți
Păi, ce frumos! Mulțumesc din suflet! Și eu am un cadou pentru dumneavoastră, dar vreau să vă mai întreb câteva chestii. Credeți că nu o să vă răspund dacă îmi dați acum cadou? Dar ne luăm cu alte povești. Acesta este cadoul dumneavoastră. Sper să vă inspire cartea. M-am gândit că o să faceți o nouă poveste de viață. Ea nu s-a dat, practic, lui Freud, dar o să vedeți dumneavoastră mai multe. Aici aveți un argint coloidal, pentru că trebuie să ne păzim pe vremurile astea. Minunat! Mulțumesc mult! Așa. Mulțumesc mult! Și mai aveți ceva așa artistic, este o broșă artizanală făcută foarte frumos, mulțumesc mult de tot! De un artist plastic, da. Foarte frumos! Că am văzut că vă plac lucrurile de artă. Și cu mult aur! Și cu mult auriu, da, și aur. Cu mult auriu. Acum, dacă m-ați tentat cu Freud, subiectul este pe țeavă. Ah! Deci chiar acesta? Să înțeleg? E vorba de soția lui Freud. În spatele fiecărui bărbat celebru este o femeie și mai celebră cu adevărat. Da, da. Gândiți-vă la Zelda, la Vivien Leigh. Spuneți-mi despre experiența la radio, cum a fost? Da, e ciudat că după ce faci spectacolul pe scenă, să te rezumi numai la ceea ce poate să exprime vocea, știi? Dar aveți o voce caldă, care impune cumva. Nu știu dacă toată lumea ar fi de acord. Mi s-a părut foarte importantă pentru că cu ocazia asta informația ajunge la mult mai multă lume decât într-o sală de teatru. Atunci când am pornit aventura cu familia regală, dorința mea a fost de a face cunoscut lucrurile astea și de a schimba retorica veche și preconcepțiile de care eu cred că încă 50-60% din populație se face vinovată, crezând în ceea ce am învățat în școala în care istoria era falsificată. Ați predat la școala, licee? Am jucat la școala și la licee, acolo unde mi s-a permis. A fost foarte interesant că Edith Negulici, cu care am colaborat în dramatizări, da, și care a fost la umărul meu și mulțumesc foarte mult, un om minunat cu care am făcut echipă și cu care mă înțeleg foarte bine. Am scris la toate școlile care se cheamă, toate liceele din țară, care se cheamă Ferdinand sau Regina Maria sau... Care au legătură cumva. Da, măcar după nume. Și ne-a răspuns liceul Regina Maria din Dorohoi. A fost o experiență extraordinară. Mi s-a întâmplat și în București, la liceul Crețulescu, să fie copii care nu au fost niciodată la teatru. Deci Crețulescu e la 5 minute de național, 5 minute de foarte mic, 5 minute de tes. Nu multe lume merge la teatru. Dar când vine teatrul la ei și mai ales cu teme istorice și de fapt un teatru documentar, eu așa consider că fac un teatru documentar și cred că informația ajunge mult mai bine sub forma asta. Țin minte că după un spectacol la Săliște, în mărginimea Sibiului, un spectacol pe care l-am jucat la liceul din Săliște, în sala de festivități. Săliște fiind, liceul s-a făcut de către un român să facă școală românească în vechiul Imperiu Habsburgic și ca să se acrediteze școala trebuia neapărat să aibă o sală de festivități. Și am jucat în sala asta de festivități și directorul liceului, domnul Marius Boromiz, care este profesor de istorie, după spectacolul Regina Maria, Regina tuturor românilor, mi-a spus: ați obținut în o oră 40, ați dat atâtea informații cât nu reușesc eu să dau în câteva ore de istorie. Și acolo a fost interesant că când au făcut turneul în Transilvania, în 1919, mai-iunie, 2 iunie, la un moment dat, când erau la Sibiu, cred, sau la Brașov, un localnic din Săliște le-a spus: trebuie neapărat să veniți și la Săliște. Și atunci au mai adăugat și Săliște. Și la Săliște, domnul Boromiz ne-a dus la
ne-a arătat Cartea de Aur, unde în 1919 au semnat Ferdinand, Regina Maria, Principesa Ileana. Asta e Cartea de Aur, așa arată coperta. A fost foarte impresionant. Și a mai fost un moment impresionant când a jucat Ileana la Bran. Asta dați. Am jucat Ileana la Bran, am primit, cu ajutorul măicuțelor de la mănăstire, am primit aprobarea de a juca de la Dominic, fiul principesei, care a preluat Branul și l-a transformat în punct turistic. Ce e interesant este că în 2017, când eu mă pregăteam să fac Principesa și făceam dramatizarea, m-am gândit să fac o vizită la Bran. S-a întâmplat să fie chiar pe 4 iulie. Am vizitat Branul și la sfârșit e o cameră de media, unde proiectează ei filme cu regii și mi s-a părut interesant materialul și mă gândeam să îl cer pentru eventualul meu spectacol. Și am vorbit cu directoarea de acolo și a fost foarte încântată că da, ce idee grozavă să faceți un spectacol despre Principesa Ileana, da, noi vă susținem cu ce material aveți nevoie, da, scrieți, ce, dar acum eu sunt foarte ocupată pentru că este familia Habsburg, Dominic aici. Și, într-adevăr, i-am văzut, erau la o masă lungă, toată familia, zice, este ziua lui Dominic. După aia am aflat și anul următor, în septembrie, în Detroit, unde au venit să mă vadă fiii lui Ștefan, primul născut al Principesei Ileana, și cu toată familia lor, eram la masă după spectacol, într-un restaurant din Detroit. Toți m-au întrebat, dar de unde ți-a venit ideea să faci spectacol despre știu ce? Și le-am povestit cum m-am dus la Bran și cum era. Și ei mi-au spus, păi noi eram. Ne-am dus la Bran când a chemat Dominic, împlinea 80 de ani. Wow. Și și-a sărbătorit 80 de ani la Bran, acolo la cafeteria de la Poalele Branului. Și noi eram acolo. Deci lucrurile s-au întâmplat ca în oglindă. Deci asta este ambiția mea, ca românii să-și cunoască adevărata istorie, de care pot să fie mândri și cred că e de datoria noastră să dăm cezarului ceea cezarului. Aceste regini au făcut lucruri extraordinare pentru România. Dacă n-ar fi fost Regina Maria, noi n-am fi căpătat Transilvania. În audiența ei tet-a-tet, între 4 ochi cu Clemenceau, când Clemenceau i-a spus, dar România a făcut pace cu Germania în mai, pacea de la București Puftea. Regina a încercat să o scalte, știți, la care Clemenceau i-a spus clar, nu mai vă înmăjiți că știu că dumneavoastră ați fost singura persoană care v-ați opus. Și într-adevăr, aceea a fost singura dată în care regina a folosit argumentul originii ei. I-a spus lui Avelescu, care încheiase pacea, eu sunt englezoaică, un popor care nu suportă înfrângerea. Deci eu nu o să mă las. Toată viața ea s-a considerat româncă și a iubit poporul român. Vorbește extraordinar despre poporul român, pe căruia îi admiră noblețea. Cu câtă noblețe, spune ea, stătea o femeie în fața casei ei, care era jumătate bombardată. A trecut linia frontului pe acolo și au revenit. Și stătea pe prispa aia, pe pragul ușii și avea o seninătate a durerii. Un popor atât de încercat. Cum împărțea ea, le dădea și împărțea și fuma cu ei. Le dădea tutun și povesteau și le ducea supă și era atât de apropiată pentru că simțea curățenia poporului, spre deosebire de clasa politică perfidă, mincinoasă, trădătoare,
care se dădea numai la interesele particulare, proprii, totul cum să mai fie ceva în folosul lor personal, și era puțin dezgustată și de bătăliile politice dintre partide și dintre oamenii politici care chiar în fața unui război și în fața unui dușman nu puteau să se reconcilieze pentru binele țării. Deci tot timpul ea a vorbit despre binele țării. Un moment extraordinar când i s-a oferit să se retragă undeva lângă Odessa și i-a spus că nu părăsește pământul țării, că ăsta este pământul ei. În momentul în care ea s-a căsătorit la 16 ani, 17 ani, cu Ferdinand, ea a renunțat la moștenirea ei, avea pământul, nu? Era nepoata reginei Victoria, avea averi în Anglia, nu? A renunțat la toate astea, pământul ei, averea ei, era pământul României, care era foarte important, fiecare palmă de pământ. L-a chemat pe Prezan să-i spună: îmi promiți că vom lupta până la ultimul om? Prezan i-a spus da. Deci ea organiza o rezistență în clipa în care Averescu a partizat. Ea l-a implorat pe Ferdinand să abdice decât să semneze. Și datorită faptului că Ferdinand n-a ratificat pacea, au putut să reîntoarcă armele și să revină și să renască din cenușă. Și povestește foarte frumos în jurnal că și când s-au întors în București, și pietrele din Pavaj se puneau. Da, impresionant cu adevărat. În încheiere, ce ați transmite ca un sfat tinerilor din ziua de astăzi? Să citească istorie, să învețe istorie. Ignoranța este cel mai mare dușman. Și dacă s-ar uita la biografiile și ce povestesc oamenii milionari realizați, hai să-l luăm numai pe Elon Musk, care povestește câte cărți și cum citește. E foarte important. Din păcate, nu se mai citește și nu sunt obișnuiți cu cartea, dar măcar, da, și efortul meu de a face din cartea de istorie un spectacol, pentru a fi mai percutant, mai direct înțelegerea. Și atunci când înțelegi și cu sentimentul și cu inima, altfel înveți când înveți cu inima. Cu emoția pe care ți-o transmite un act artistic, cu emoția pe care ți-o transmite personajul, care este, cum era Regina Maria în timpul războiului, disperată între ce se întâmpla pe front. Și cum povestește ea, că în ciuda faptului că era epidemie de tifos exantematic, de febră tifoidă, actorii au jucat toată relația ei cu Ecaterina Teodoroiu. Ecaterina Teodoroiu avea bursă, sau cum să spun, în fiecare lună primea 400 de lei de la Regina Maria, se ducea la Regina Maria și venea la regiment înapoi cu țigări, sare, făină, tot felul de lucruri pe care ea le împărțea acolo. Sau a văruit, ei stăteau în casele de unde plecaseră locuitorii, se refugiaseră, se apropia linia frontului și atunci venea armata și stăteau în cocioabele respective, în cotețe. Ce proiecte mai aveți în viitorul apropiat? Niciodată nu se vorbește despre ele, pentru că... Ca să se împlinească. Ca să se împlinească. Da, se pierde din energie despre, dar Casa Regală rămâne încă sub observație, pentru că sunt multe lucruri încă de spus. Mi-ar plăcea, ce mi-aș dori, ar fi ca să am posibilitatea să joc mai mult în licee. Păcat de această muncă, dacă nu pot să o și expui, și acești 2 ani de pandemie au fost
m-au văduvit de bucuria de a juca și m-au văduvit publicul de bucuria de a vedea teatru. Să înțeleg că vă e dor foarte tare. Da, și mi-aș dori să joc pentru un public fără restricții, adică mi se pare că segregarea asta, doar o parte din public are dreptul să se bucure de cunoaștere, mi se pare mai mult decât nedrept, mi se pare condamnabil. Ca și cum nu toți avem voie să bem apă. Da. Sau să avem acces la pâine. De ce? Pentru că până la urmă arta este o hrană. E o hrană a sufletului. Și nu cred că este mai puțin importantă decât hrana materială a stomacului. Cred că este mult mai important. Și având un popor needucat și un tineret care nu-și cunoaște istoria, nu prea avem șanse în viitor. Nu prea avem viitor dacă nu știm cine am fost în trecut și nu ne apreciem. Pentru că avem niște modele în trecut demne de urmat. Avem niște figuri importante, niște spirite importante, niște ctitori de țară, întregitori de țară, civilizatori, nu numai din punct de vedere spiritual, dar și din punct de vedere... Gândiți-vă la universitățile pe care le-a făcut Camera. Da. Și Cuza ar fi un subiect interesant. Cuza, da. Cuza este preferatul meu, aici m-ați atins. Și doamna Cuza. Și doamna Cuza este o mare doamnă. Rezonăm cu multe chestii și vă mulțumesc din suflet pentru acest interviu. Eu vă mulțumesc că mi-ați dat ocazia, mi-ați creat o oportunitate de a vorbi. Și sper să ne revedem și, de ce nu, poate creăm ceva împreună. Este știincioare. Da, sunt deschise la proiecte. Mulțumesc. Eu